Este că e umblat în motor, că nu e garnitura originală. A fost și are cămășile f***te. Salutare duleilor și bine v-am găsit! A venit în sfârșit ziua în care băgăm motorul de Mitsubishi în lucru. Caroseria e aproape gata la băieții de la Arena Auto Service. Tapizeria urmează să vină de la Vivasi. Lista are 2 km, dar astăzi ne focusăm pe motor. Practic azi o să vedeți cum se face un motor cap-coadă. La clipurile anterioare cu Mitsu au existat niște comentarii un pic mai neplăcute, să spunem, care ne amenințau și cu dezabonarea, pe motiv că facem reclamă celor de la Superbet cu care facem proiectul ăsta. Ideea e destul de simplă. Nu s-a promovat în niciun moment ceva legat de jocuri de noroc sau așa. Cei de la Superbet doar și-au dorit să facem noi mașina asta. Și dacă în clipul ăsta nu te vei convinge de ce am fost noi aleși să facem chestia asta, atunci nu e nicio supărare. Nu căutăm neapărat să strângem un număr de 10 de milioane de abonați și ne interesează și pe noi, ca și pe voi, probabil, calitatea. Deci, în sfârșit, hai să lăsăm vorbăraia și hai să băgăm motorul, că mașina nu e. Hai! Păi a stat mult timp și s-a înțepenit cureaua. Asta înseamnă când stă un motor nepornit mult timp. Cureaua ia forma rolei. Ok, în valea a doua acolo și bibrochenul are aici o decupătură și acolo un semn mic. Mai era balansierul, dar nu e valabil acum. Au o problemă pe balansier, se gripează la un moment dat. Ulele. E vino un pic înapoi. De ce ulei? Pe retur înapoi. Vino pe retur. A, i-a curs de sus, a căzut așa direct și a rămas între aici etanșeri. Da. Ai înțeles? Nu, a curs de la capac, a curs aici și aici fiind etanș. Da, așa părea. Așa părea. Ce găsim? Poarta numărul 1. Te seam, deschide-te. Este că e umblat în motor, că nu e garnitura originală. A fost și are cămășile f***te. Are cămășile stricate. Stricate, are cămășile defect. Acolo faci tu
Da. Era de așteptat, cum i-a zis lui Bogdan. Ia să vedem ce garnitură de chilase a pus. No name. Ce un ping? Nu se știe de la cine e făcut. 2 jos. Deci la pistonul numărul 1 arată bine cămașa motorului. La pistonul numărul 4 este relativ ok. În schimb, la pistonul numărul 2 sunt zgârieturi masive în cămașă. Și asta înseamnă că și pistonul e... Asta? Da. Mamă, se și simte la mână. Da, nu e de măsurat, ci e de reparat. Și aici la fel, pistonul numărul 2. Și asta ce poate să ne facă? Vom vedea, vom discuta și vom vedea. Sunt mai multe alternative, acum nu pot să luau o hotărâre aici. Trebuie să-l reparăm, ori îl bucșăm. Aici e un cozinet, vezi? Și uite, a gripat. Uite ce uzat e. Nu înțeleg de ce balanserul e tăiat. Că să nu e balanser. Balanserul trebuie să ducă până la... încolo. Da, uite, dacă bagi lumina, așa, se vede acolo, că în capăt mai e Da. un cozinet. Oare de-aia era lipsă și curea? Cred că de-aia. Păi e lipsă pentru că avea problemă, se gripează. Avea Problema... să gândi să scoate de tot. L-a anulat, a? Da, iar E acum tăiat poate aici. Ia uite, aici e tăiat. E un șurub în capul pompei. Nu e bine deloc. De puțin, și pompa asta ce învârte? Cum învârte? Cureaua, era cureaua mică aici. De ce e șurubul la acolo? Păi Ce e ăsta? Nu înțeleg care e. Nici unul șirareș. Ok. E o țigănească aici, făcut în capac. Hai să dăm linia jos, capac. E o linie în capac complet. Pistonul numărul 1. Numărul 1. Segmentele de foc e bine, de compresie relativ bine, de ulei săracul nu e bine. Uite, vezi? Segmentele de jos cu segmentele de sus sunt aproape liniare și automat pleacă uleiul pe aici în sus, pe lângă ele. Bun, deci asta a fost... La 120 de grade? Da. Da, standard. Bun, punem capacul aici și scriem, ia să pistonul arată binișor. Original. E binișor, asta. Ia să vedem la 2 aici cu zgârieturi cu alea. Ce avem noi aici? Bucată de segment ruptă. Unde e? Aici, jos, uite aici. De aici până aici e lipsă. Deci e ruptă bucată de segment de aici până aici. Păi acum am aflat și cum s-a zgâriat pe cămașă. Deci lipsește segmentul de ungere cel de jos, de aici până aici. Ăsta este aici, unde se închide. Și ăsta lipsește o bucată imensă din el. Deci dacă nu desfăceai motorul și îl lăsai să meargă, mai avea un pic. Un picuț. Asta era relativ bine, nu era în linie, deci compresia avea, segmentele de ungere este tot în linie pus, tot aici e.
Ăsta e aici, automat pleca uleiul în sus, de-aia scotea mașina fum. Uite, segmentele de ulei e aici, unul dintre ele. Ăsta de compresie e aici. Binișor. Așa. A venit ziua cea mare? Am venit ziua cea mare, Bine, una dintre. una dintre cele multe zile mari, să facem motorul de Mitsubishi. Și primul pas, cum ziceai tu, este spălarea, nu? Spălare, da. Am început cu bancă, masa, am rupt secvenții. Am scos secvenții vechi, să băgăm pistoanele la curățat. Abracadabra. Cât ți lasă astea? Cât e nevoie. Am înțeles. Nu e cu o oră, două. Mici la pană la fel. Nu sunt buni. O pană mult mai mică ăștia, deci diferă ca model. Ăsta are pe margine șamfrenul de blocare. Da. Și ăla, ia să vedem la ăla. Îl au și ăștia pe margine. Dar Exact cum ți-a zis, e și mai lat cu zinetele. e mult mai lat. Hai să vedem și pe E ăstea. un mini deci. Aici sper să avem o șansă mai bună. Nu știu ce sunt de linie. Linia, da. E fix aceeași problemă. Pana e mai mare. E și mai lat al mașinii. Da. Și cel cumpărat. E cu un etaj mai mare. Deci am început bine, nu avem cozineții buni. Sunt mai mari. Da, asta înseamnă că Că-s din America luați, că după codul de motor luați. Mergem să vorbim cu Bogdan, că nu înțeleg. Nu înțeleg, adică de ce nu sunt buni. Și să vedem dacă avem vreo șansă să luăm din România. pam, pam, param, nu e aici. Bu. E de vorbă cum că e. Așteptă. Așteptăm. Dăm vestea cea bună. Frumos. Ăștia ar fi
Segmente niciodată nu se pun la voia întâmplării, da? Primul lucru. Top. Ok. Da? Scrie acolo top. Top, da? În Să sus. știi să... Da? Deci nu top așa, top așa. Al doilea. De compresie. Top. Nu top așa, top așa. Top sus. Așa, la ulei, în general, nu sunt mențiuni, sunt drept și n-are... Închide foarte bine. Bine, e normal că e făcut. Bine, nu e așezat el perfect, se așează cu pistonul dacă vrei să-l așezăm, dar era așa, o probă. E bine. Deci ăștia spun, Da. vedem cu cuzineții ce se întâmplă. Gata, mă, l-ai mumificat? Da. Până data viitoare. Aici s-a pus invertura. Bună dimineața la Moș Ajun. Ne dați sau nu? Ne dați N-am ajuns. cuzineți de bielă, cuzineți de linie, cuzineți de palier. După multe așteptări Și ne-a venit căutări. și căutări, da, Și așa. piese venite care nu s-au potrivit. Da, adică au venit cutii multe cu piese, printre care unele nu erau bune, dar unele sunt bune de acolo, din cutiile alea frumoase. Ziceam de cuzineți, că au mai venit un rând și nu au fost buni și au fost prea mari. Păi nu, inițial a fost comandat din America, un kit complet de garnituri, cu segmenți, cu cuzineți și cu alte accesorii. Dar, din păcate, cuzineții nu au fost buni. Cum s-a văzut mai devreme, bine, mai devreme pentru ei acum Pentru câteva ei, secunde, acum secunde, la noi a au fost câteva săptămână. zile, o săptămână. Ok, după care am căutat noi, am venit primul set, care n-a fost bun, nu? Nici nu mai Am știu. venit cu cuzineții axiali, așa. Da, Și ai noștri sunt dintr-o bucată. da, așa. Sunt așa, dintr-o bucată. În fine, Și acum au venit ăștia buni pe care tu mi-ai arătat. da, și după multe căutări au venit și aia de bielă, gen așa, că ea primii erau mai lați. Bun, una peste alta, după multe așteptări, Nervi, stres, frică. așa e frumos. Da? Dacă e totul monoton, ce fără mai are? Să ne apucăm de treabă. Da. Bun, am ajuns în punctul ăsta.
Care punct? în care știm sigur că se potrivesc toți cuzineții, și de palier, și de bielă, și de toate alea. Și axial. Așa crezi tu? Păi aia de palier ai pus și aia axial sunt buni, Lumea. ăștia de bielă văd că intră. Bine. Nu aici e important. La vibrațiune e vorba de pelicula de ulei. Că și după ce îi strângi să mai învârte motorul. Trebuie, clar. Ar trebui. S-a dus cu degetul. Bun, până aici. Ce faci pe aici, Vălcă? Vrei să tragi cuzinețile Indigo? Vrei să faci alții? Bă, da, vreau să verific, să vedem dacă ăsta rare și asta e o chestie din bătrân și din experiența unui mecanic, dar nu e din... pentru că lumea o zic că de ce nu le-ai măsurat. Înțelegi? O verificare ca să văd dacă pelicula de ulei în funcție de cum blochează. Bine, trebuia să-l fac jos, ne-am grăbit. Și vedem dacă bloca. Dar o să văd dacă face urmă acum. Asta are 0,3 micron. Folia. Da, și se încadrează exact cât e pelicula de ulei. Practic acum nu ar mai avea periculă de ulei când strângem aici. Aha. Sau, mă rog, ar avea periculă de ulei, dar n-ar fi ulei, ar fi ceva care strânge, Da. nu unge. Că pe pelicula de ulei alunecă și pe asta n-alunecă, deci... Nu ar mai fi, ar fi strâns acum. Ce? Da. Și strângerea finală, apoi Deja a făcut urme aici. Aici. Uite. ceva finuț. Deci aia are 3 microni. Asta înseamnă că e mai mult aici. E 3,5, oricum până în 4. Important e că a făcut urmă pe aia. Aia e fix pelicula de ulei. Aici sunt două. Simeringul. Și uite că nici simeringul de... Sunt în altă parte, în alte cutii. mai există. Da, Da? da. Și atunci, hai să mergem să vedem. I-a văzut, mă, că era? Ai speriat un pic. Da, mai mult chiar. Nu vreau să dau... Telefonul magic. Nu, chiar nu vreau eu să fiu omul la care dau veștile de genul. Nu, e pe variante. Nu e pe variante, nu. Sunt toate pentru o chestie? Da, sunt toate. Doar că aici, la pompa de apă, făcut două modele, dar nu contează. Nu ne interesează ăsta. Mamă, dar avem la simeringuri pe Alese, pe Colese. Deci echipul ăsta. Câte simeringuri vrei să-i punem? Pune câte două dacă e. Bă, oricum trebuie să desfac pe ăsta ca să le iau pe ăsta mare. Hai să vedem dacă... Opa. Nebun. Iulica! Nu e bun. Ăsta la mic? Ăsta micu... E bun. E ok. Hai să vedem dacă e bună garnitura asta mare. Pare să nu e bună. Ba E da. bună un pic. Ba da, e bună. E bună?
Și găurica asta de aici ce face? Care trebuie să fie aici. S-ar putea să nu se știe. De bună, că e bună. E bună cu pompa de apă, nu? Da. Și asta este la fix. Bună. Bun. Ai făcut inventarul? Cel mai bun. Am făcut inventarul, am făcut lista și acum am trimis-o la băieți. Deci ar trebui așa, garnitură de baie nu e bună. Garnitura de la carcasa de la pompa de ulei nu e bună. Bun. Garnitura de la termofrotul de răcire a uleiului și carcasa firtul de ulei nu e bună. Garnitura de la capacul, de la simering, din spate, de la vibrochen nu e bună. Și garnitura de baie nu e bună. Deci mai luăm o pauză noi de așa, iei câteva secunde și mergem mai departe. Da. Update. De soft? Da. Mai durează puțin până vin garniturile corecte. Până vin garniturile, Vălic o să se apuce de partea cealaltă a motorului. Cum adică, motorul ăsta are mai multe părți? E pe toate părțile motorului. O să apuce de chiloasă, să o împreuneze, să o mărite, să o cunune cu bloc. Cu bloc. Și ce să mai poate face mai sus de atât. Exact. O axă, un tachet, un culbutor, O atenție, una alta. o măslină. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 644. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ce faceți, mă? N-ai vrea să știi. N-aș vrea, dar totuși trebuie. Producem o garnitură. Care nu se găsește, așa? Da. Nasurică. Ce material este acesta? Material pentru garnituri, îngherit. Pe vechi, frumos. Presat, carton presat. Ia uite. A făcut garniturica, păi n-a făcut el. Trebuie, n-am avut încotro. Așa, micuță, dacă nu se găsesc, ce să-i faci? Nu avem cum. Și aici e proiectul pentru garnitura de la pompă, care va veni aici, frumos. Este... Hai că merge, Mă, că e și perfect. nu? E perfectă. Doar mai trebuie decupată și găurită și e perfect. Adică cât mai e? Foarte puțin. Da. Și ușor, ușor, reapucăm de treabă. De treabă, da, de treaba mare. Mare, că e mare. Uite, astea și garniturile. Setul nou. Și acum Vălic o să continue pe partea de sus. După aia ne întoarcem aici. Ne băgăm și pe sub, ne închidem și acolo, ne și pe față și tot așa. Începe... Ce urmează? Cu spălatul, nu? Spăl. Bun. Spăl. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. Too easy. It's too easy. I've been there, done it, seen it. Boy, all that like Keenan. Still got crack, they fiendin'. Flow still hot like Phoenix. Shine so bright, I'm gleaming. This off top, I'm tweaking. Fresh out the rat like Neiman. And I'm still tryna fight my demons. Cause we all gotta act like Tina. That's why I gotta ride with the Nina. Outside, it's a war going on. Maybe put my hands on my head like the Macarena. They want you walking on board like Kima. And give a F to you like John Cena. Putting blood on the brand new Beamer. Tryna earn they stripes like Adidas. You get cold when you ride with the heater. It'll turn you to a dog like a Keto. And expose to a cat like a cheetah. They smoke my partner like reefer. Dímelo porque o no entiendo, mi gente must really need Jesus.
Shed real blood, I never seen the crypt and I believe it. It's too easy. Too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. I can do this with my eyes closed. It's too easy. It's too easy. It's too easy. I've been there, done it, seen it. Y'all just talk, don't live it. And just took that route, that seen it. I'm so outspoken like Reason. Jimmy Neutron, boy, Young Jeans. And I'm a self-made man out of Sweden. And it's still off top, I'm tweaking. But I still gotta fight my demons. I ain't no good, I'm evil. I ain't been clean since Eden. It's a war going on outside, make you put your hands on your head like the Macarena. That's why I gotta watch my demeanor. You know they locking up blacks and Latinos. It's the same old game, ain't nothing really changed but the mileage on the meter of the beamer. You get cold when you ride with the heater. It'll turn you to a dog like a keto. And expose to a cat like a cheetah. They smoke my partner like reefer. Ei, și acum Vălicu o să ne arate cum își trage motorul ulei, punând electromotorul vechi, lega la o baterie și dă la automat până iese fundă, în el carbomatul nou. S-a luat ulei. Opa! Ce ți adică pe acolo sare presiunea de ulei? E bine, Raj. Da? Gata. E bine? Da, uite. Frumos. Prins acolo, o să vină capacul peste. Gata. Victorie! Eu în momentul ăsta mă uit la câteva poze cu caroseria. E greu de pus în cuvinte cum a ieșit și cum a ieșit și culoarea și totul. Mama mea, cum poate să arate. Nu are niciun sens să le dăm spoilere. Piesa asta de aici e gata, dar sincer abia aștept să vedeți piesa aia mare care o să vină aici, în care o să intre piesa asta. În afară de ce a făcut Vălică și ați văzut în clipul ăsta, voi ce ați mai fi făcut acestui motor? Scrieți și voi jos în comentarii și ne vedem data viitoare. Pa, duleilor!